Am plecat trist, ne-ai cântat romanța despre o fată. Mi-am zis că n-am să uit vreodată privirea înlăcrimată. O lume întreagă am străbătut pe drum de serpentine. Credeam că ars că s-a topit romanța despre tine. E de prin părțile Rășcanilor, un sat prin care trece râulețul Ciugur. E din Pocimbăuți, satul copilăriei sale pe care l-a cântat și îl va cânta mereu. Anume Pocimbăuțul a dat naștere aceluia care mai târziu a devenit un fiu ascultător, un soț și un tată iubitor, un prieten adevărat și, ceea ce este mult mai important, un om, dar un om cu litera mare. Un om care se remarcă prin dragostea față de viață, artă și oameni. Romanța, romanța, fiorule de demult. Aici în sat, alături de părinți și prieteni, și-a trăit anii copilăriei. A alergat prin văile Pocimbăuțului, astfel încât jocurile copilăriei nu i-au lipsit. Născut într-o familie unde muzica era mereu prezentă, cântecul nu i-a fost străin. Deveni mai târziu interpret, textier și autor de muzică. Și ca în copilărie, pe stâncă m-am urcat, să văd cum curge râul prin petre strecurat, să ascult cum cărește grâul de ciocârli cântat, să ascult cum cărește grâul de ciocârli cântat. Are un unchi din partea mamei, Ion Guzun. Acesta era profesor de matematică și director de școală, preocupat și de activitatea artistică, căci tare mi-a plăcea muzica, astfel organizând un ansamblu la școala din Zăicani. La școală, toată vremea au cântat în cor, iar că deață a condus corul și el toată vremea era cu dânsul. Alături el nu se despărțea de... Da, gitară, dragoste de gitară de la mine. Și cu gitara De la mine îmi prins început a dragostea de cânta. muzică. Și acolo Și el nu la uită. Politehnică tot a intrat și a cântat, eu și ansamblu era și a început a cânta și tot așa și... Dar de obște, el e de neam, mama, bunica lui cânta. Eu am condus toată viața, 40 de ani care am lucrat la școală, am condus corul școlii. Și eu rămas amintire. A fost la o nuntă la Tolea Guzun. Anul trecut. Și-a cântat, a condus nuntă, așa o lăudat la Lilia, la Lilia prin 80 a cântat. Dar asta anul trecut, la 28 august. În august, da. Frumos, te-ați o lăudat și apoi a fost o serată la școală aici care au terminat școala. 30 de ani care 30 terminase. de ani care terminase. O poftit tot așa Tolea Guzun și acolo Vodoi. Eu invitat colegi. Invitat pe Tolea Scântă. Și-a fost o serată frumoasă. Frumoasă serată. Rămas amintire. Când era în clasa 5-a, l-am dus la tabăra de pionieri la școala din Zăicani. După 2 zile mă duc să văd ce face. Gheaghe, mă roagă cu lacrimi în ochi, iem acasă. Mă prăpădesc. Pe urmă ne-am dus împreună când au dat cerere să intru la studii, la Institut Politehnic. Prima cerere îi dau, o scriu completat și o greșit. Îi dau a 2-lea blanc, tot nu ies. Mai mult nu-ți dau, a 3-lea blanc și ai terminat. Am frecventat toată vremea, mă uitam ce face el, reușeai din la învățătură, dar odată mă duc într-o sâmbătă să văd ce ocupație are. Îi spun așa, are coloquiu, când vine cu gitara în mână. Ei mai mult o trăit aici, o crescut în ogradă asta. Părinții din noapte până noapte, dar noi dacă lucrăm la școală, la munca câmpului. să râdea de-atât. Voi ați venit, ați văzut că a stat fumul, că nu era nici balon, nu era plită gaz. La fel și făceam și râdea să zice. Și mai tole, ai văzut că a stat fumul la Tioraș? Am văzut, am venit să mănânc. Îi plăcea să mănânce la noi ceva. Dădea cu sanii de pe deal la Zăicani, ați văzut și deal mare. Vinea de sus până jos.
În scurt, el de mic și eu crescut la noi până a terminat școala și urmă a plecat. Toată vremea era cu noi, ținea cascaie. Că aici era aproape trăia și părinții la fost acolo. Auzi, mama, bunica lui, mama Mărioară, îi spune, du-te acasă, nu dormi seara la mine că n-am pernă. Toți acasă au luat pernă și vine, eu ne-am adus pernă, dar dorm aici. Era deprins aici. Chiar ca asta fotografie, când ne-am căsătorit noi, Tolea avea 5 ani, dar Viorel, fratele lui, avea unul și el ia ca Tolea cu bicicleta și prindea pe bătrân și aici, ia ca el dată vremea stănea, noi la școală și aici cu căruciorul ducea pe Lilia, ia ca el șede pe un scaun și zicea, tăti Veronica, duc cu căruciorul, dacă îmi dai bani, îl duc, dacă nu dădeam bani, apoi ieșea în drum și răsturna în cenușă, în drum acolo, în colbă, și aici de-am la Institut Politehnic, student la Institut Politehnic. Doar cu un sărut m-ai făcut să uit că-mi este greu și mi-ai întors surâsul meu. Rădăcini adânci a prins dorul tău în pieptul meu și-am înțeles cât te iubesc. Sărută-mă mult ca să pot să uit tot ce am avut și să luăm de la început. Sărută-mă mult ca să pot să uit tot ce am avut și să luăm de la început. Din primăvară se lasă pe sac rațele soarelui înșepat, totul se naște, florește odată cu zorii. Uite cu mine ce s-a întâmplat, dorul în casă s-a furișat, când mă apropii de ea, mă cutremur fiorii. Primăvară, ce târziu la mine ai venit. M-am îndrăgostit ca prima oară și cred că sunt cel mai fericit. Primăvară, ce târziu la mine ai venit. M-am îndrăgostit ca prima oară și cred că sunt cel mai fericit. Ivan Sebastianu ești de-amu când s-a dus în clasa 9, a 10-a când s-a dus el. Tot era în cor, Ivan Sebastianu își conducea corul atunci. De-amu a continuat mai departe. Specialist în muzică. Așa mușa de cu sară până dimineață cântă muzica. Și acel vestit Ion Rotaru, soțul surorii tatălui său, i-a dat primele ore de cantă și acordeon, îndrumându-i părinții să-i cumpere unul, însă marea sa dragostea rămâne a fi chitara.
Pocimbăuț. Acolo a terminat 7 clase și pe urmă aici a terminat a 8-a, 9-a și a 10. Era așa de modest, că odată l-am ascultat și foarte bine răspundea și am vrut să-i pun 5. Era cea mai mare notă atunci, da. De el nu, Ivan Sebastianu, și nu-mi puneți 5, nu-mi puneți 5. Puneți-mi 4. Dar de ce tu vrei 4 și nu 5? Aia pe care primesc 5 apoi ascultați în toată ziua. Era foarte cu minte, foarte ascultător, da, nu făcea năzbâtii, da, țin minte, conducătoare de clasă era Lucia Ivanovna Cote, era conducătoare de clasă, profesoară de matematică și deseori îl lăuda pe dânsul. Și chiar eu i-am citit și caracteristica, când i-a dat caracteristica de la școală. Acolo era o caracteristică foarte bună. Era participat în corul școlii, avea o voce foarte bună. Era bun activist în școală, da. Organizator bun. Era, și ce să mai aduc aminte de el. A trăit în internatul școlii, a trăit. Toți cei străini care veneau aici să învețe, trăiau în internatul școlii. Trăiau în clădirea unde astăzi este școala muzicală aici. Eu l-am învățat la acordeon, îmi pare că da. Da, la acordeon l-am învățat să cânte. Atât o învățat la mine vreo 2 ani de zile, da, cât o învățat aici. Și apoi învățat singur la gitară. Da, și când o plecat la Institutul Politehnic, îmi pare, și a învățat, atunci s-a perfecționat, a cântat în orchestra institutului. Vărul Valeriu, mai zis și Vicu, i-a fost alături, nu doar ca coleg de breaslă, ci și ca prieten devotat până în prezent. Părăsind casa părintească și implicit satul pe care l-a cântat și l-a iubit mereu. Satul i-a dat modestia, râul puritatea, iar pădurea prospețimea. Când el învăța aici, Vica era student pe cursul 1-2 la Institutul de Medicină. Vica cânta în orchestra Institutului de Medicină, dar el cânta în orchestra de la Institutul Politehnic, da. Unii îl consideră ialovenian și au tot temeiul, pentru că aici a mai slobozit niște rădăcini și anume aici și-a început cariera și-a clădit cuibul familiei și la Ialoveni s-au născut copiii. Treptat își face propria afacere și este cunoscut ca un cu inima mare și un prosper businessman.